Bună ziua, ne aflăm pe podul de la canalul 36, pe șoseaua de dig care leagă Tulcea de Chilia, o distanță de 60 de kilometri, pe un drum impracticabil, într-o zonă în care acești oameni sunt izolați de tot ceea ce înseamnă viața normală. Pentru noi era foarte interesant ca și caravană să fi venit în această zonă defavorizată, dar drumul este impracticabil. De anul trecut am făcut în același loc o filmare în care arătam situația în care se prezintă care pod. Acum, adevăr să vă spun, îmi este și frică să stau pe pod, pentru că o să vedeți ce se întâmplă în momentul în care un tir, care nu este singurul de altfel care o să treacă pe aici și care trece pe acest pod. Nu o să mai aud. Acesta este gol. Acesta este gol. Uitați cum se zdruncină. Se simte. Și este un tir gol. Suntem în Chilia, după un drum de aproape 3 ore, pe un drum care nu mai poate fi numit drum. Am ajuns, stând de vorbă cu un localnic, domnul Botaș Ion. Domnule Botaș, înțeleg că toată lumea este nemulțumită de starea drumului din Chilia, pentru că, practic, dumneavoastră sunteți obligați să stați pe loc. Da, păi, dar în cazul ăsta nu avem ce face, mai mult trebuie să stăm pe loc decât să ne mișcăm, pentru că structura drumului nu ne poate permite lucrul ăsta. Exact ceea ce vă spuneam mai devreme, deci am ajuns în faza la care pot să spun, sincer vă spun, mașinile astea care vorba aia, noi ne-am chinuit, poate o viață să obținem, să avem o mașină, să avem și noi un lucru la care să le facem și noi, așa să intrăm în rândul oamenilor gospodari, dar din păcate nu prea iese socoteala, pentru că mai devreme vă spuneam că a devenit timpul și cam asta e acum la ora actuală, la care noi am ajuns să ne supunem mașinilor. Adică dacă s-ar putea cumva noi să luăm mașina în spate, să ne ducem până la Tulcea să o trecem dincolo de pod și după aia să plecăm cu ea pe un drum la care probabil e altfel față de drumul care este la noi. E foarte greu. Aveți idee sau bănuiesc că știți de câte ori s-a încercat sau s-a reabilitat drumul ăsta și cam care a fost perioada după care s-a reabilitat, care a fost durata lui de viață până la următoarea reabilitare? Da, eu pot să spun așa, deci undeva reabilitarea drumului care s-a făcut, să spunem, acum 2 ani de zile, deci la lucrările care le-au făcut de refacerea drumului, nu cred că e posibil să țină mai mult de 1 an jumate, 2. Pentru că drumurile sunt făcute pentru o capacitate oarecare. Eu am fost anul trecut pe drumul ăsta și era în reabilitare. Da, și dacă, deci n-a trecut 1 an de zile. Ei, acum dumneavoastră puteți spune că ați văzut care este situația. Deci drumul după reabilitare nu poate ține, în condițiile astea nu poate să țină mai mult de 1 an jumate sau din cauza traficului sau din cauza proastei execuții? Și din cauza proastei execuții, pentru că execuția nu se face de calitate, asta e părerea mea, și din cauza traficului. Exact ceea ce vă spuneam. Deci drumul, dacă e și dumneavoastră, când ajungeți la Tulcea, vă puteți uita că acolo la coborările de pe Bag este cum să vă spun eu, marcat pentru un afiș cumva, la care drumul spune că este pentru capacitatea de 7 tone. Iar dumneavoastră trebuie să vă gândiți foarte bine și toată lumea trebuie să gândească. Care de fapt nu spune adevărul. Da, nu spune adevărul. Da. Iar pe când deci, stăm și ne gândim, o mașină, deci un tir, la capacitatea lui nu încărcat gol, are undeva 11-12 tone. Atunci vă dați seama, o mașină 20 de tone pe el, o mașină goală, un tir gol, deci cumva depășește undeva încă o dată, cel puțin încă o dată, capacitatea la care drumul a fost executat. În afară de faptul ăsta, deci vă dați seama, el se încarcă, deci încărcătura pe un tir se poate pune undeva între 30 și 40 de tone. Și atunci 30-40 de tone și cu 15-20 de tone... Cum vedeți dumneavoastră soluția? Ce s-ar putea face la acest drum ca să poată dura și să fie folosit de oameni? Domnule, eu consider că drumul nu are o altă opțiune. Deci drumul, nu știu, spunând că ei au zis că n-a putut să-l asfalteze din motiv că e în rezervația biosferii Delta Dunării și nu știu ce legi nu permite lucrul ăsta. Eu așa spune, asfaltat sau betonat.
Adică decât să faci lucrări perioadă de 10 ani, să faci pe fiecare an lucrare și să cheltui bani, mai bine o faci odată și știi că ai făcut-o pentru totdeauna. Adică facem o dată trainic și mai ieftin. Da, domnule, da, corect. Asta este. Vă mulțumesc mult. Și eu vă mulțumesc și Doamne să dea ajută. Dumnezeu să mai fiți prezent pe aici printre noi. Sigur.